Dragi prieteni, bună dimineața, sunteți la AS.ro Live. În ultima perioadă de timp am discutat, o luăm așa pe degete, despre fotbal, despre gimnastică, sporturile de contact. Am vorbit și de faptul că la proxima olimpiadă, ca asta de anul ăsta nu se mai ține, probabil că ați auzit, la cea de la Paris, breakdance-ul va fi sport olimpic cu drepturi depline, ca să folosim o limbă de lemn. Am mai vorbit și despre handbal și ne-am gândit, domnule, ce sport a mai rămas din astea mai cunoscute așa, despre care nu am discutat până acum, și am zis că ce începe cu B și se termină cu basket. De aceea astăzi l-am invitat în mijlocul nostru, aici la masă, pe Bondaru. Domnul Bondaru, bună ziua! Te pup, Cătă, ce faci? Îmi cer scuze că te-am prezentat în... M-ai prezentat foarte bine. Da, în stilul filantropic. Te știe cineva? Nu cred că mă întorc, dacă îmi spui Radu, foarte rar. Foarte rar. Foarte rar. Radu, pe numele de buletin... Mai spune mama, dar ne vedem rar. Deci să nu spun, nu? Să nu spun numele de familie. Radu Abramescu, cunoscut ca Bondaru. Bună dimineața, ce faci, cum ești? Ar fi fost bine să știm și despre ce ai discutăm. Ai luat-o cu ordinea asta, am plecat cu gimnastică, tenis, fotbal. Basketul e după fotbal al doilea sport de lume. Da. Dar n-am apucat să vorbim. E worldwide întins. Handbalul, după mine, e un sport de nișă. E jucat în foarte puține țări. Dacă ieșim pe stradă acum și mergem până la metrou, vedem 15 puști cu Jordan în picioare, Kyrie Irving, Steph Curry. Te-ai aprins un picuț așa. Deci au plecat puțin. Te-ai aprins, îmi cer scuze. A plecat puțin basketul ăsta și în altă parte, transcede sările de sport, clar de ani mulți. Ce face? Știe cuvinte. Zic. Am înțeles, da. Iată. Am înțeles. Deci basketul puternic. Am văzut puternic că, și România, am văzut că e așa de puternic că nu mai dați Euroliga la televizor. Nu se mai dă Euroliga la televizor. A fost pe celălalt canal de sport. Unde ți auzeam vocea? Da. Nu mai sunt. Nu mi-am luat perie nouă, dar 2017 sunt acolo, însă Euroliga, după părerea mea, la momentul ăsta e mai interesantă decât NBA-ul. Am scris eu un material cu treaba asta și mi-au sărit toți: bă, dar nu ți-e rușine și așa mai departe. Nu, NBA-ul e... Chiar așa trebuie să dăm 150 de puncte. Acum și pentru ei e destul de greu, pentru că nu mai au pauzele alea de hot dog, bere, ce se întâmpla în sală, că nu mai sunt în sală, sunt doar la televizor, dar pauzele de publicitate de la TV sunt în continuare aceleași. A, deci nu e nicio diferență. De acolo vin bani. De apucai de el, că am încercat și eu să mă uit așa, intra mașinuța aia, trăgeau cu cornete, mai jucau și așa mai departe și e foarte fracționat. Foarte, foarte, de multe întreruperi, dar sunt în continuare niște atleți excepționali. Da, acolo e selecția excepțională. Dar modul serios, de ce trebuie să dăm 150 de puncte pentru spectacol? Hai să spun. Adică de ce îl lași pe ăla? Hai să spun, să nu spun eu, să spună Luca Doncic. Luca Doncic, fenomenul din NBA, sloven, de la campion european, Euroligă cu Real Madrid, campion european bătând Serbia în finală la Eurobasket 2017. Și undeva la triple-double acum la cu Jordan, la bătaie sau la și trecut peste. Și Luca Doncic spune așa, zice, mi-e ușor să marchez 40 de puncte în NBA. De ce? Și a dat mai multe motive. Primul este că e terenul mai mare. Am spațiu mai mult de manevră. Al doilea este că jucăm 48 de minute, nu 40. Avem 8 minute în plus. Al treilea motiv e legat de regulament. 3 secunde în defense, în apărare. Deci apărătorul nu are voie să stea în căciulă. Da. Pleacă cu omul. Tu nu poți să aglomerezi, să stai acolo, să-ți dublezi cu echipierul care se apără direct la Luca Doncic. Corect. Deci, și al patrulea e că apărările sunt mai slabe. Asta a spus Luca Doncic, nu eu. Dacă Luca Doncic dă în Euroligă 25 de puncte și dă în NBA 40, astea sunt motivele. Am înțeles. Pe lângă el, dacă mai dau vreo 30-40, ne ducem la 200 de puncte. Cum ne ducem de fapt? Ați văzut scorurile. Sunt 130 la 129. Anul ăsta n-a fost ca niciodată. Mai sunt 2-3 amărâte de termină cu 96, nu trec de 100, sunt vreo 2-3 amărâte, dar s-a apucat în schimb Curry și de 62. Da, nu? Sunt însă atleți excepționali încă o dată. E cea mai bună selecție de la orice sport din lume, cred. Sistemul NBA, scouterii, dacă găsesc un talent excepțional la 16 ani, l-au luat și îl formează și îl fac vedete NBA. Categoric. Român pe acolo? Când o să mai avem vreo? Român pe acolo... Dar te întreb ca bătrân, cred că atunci o să fie și revenimentul basketului românesc. Deci dacă noi aveam în momentul ăsta un Ghiță, dacă îl clonăm pe Ghiță și îl trimitem acum, basketul românesc ar bine exploda. Noi nu prea mai avem prin afară, mai avem în Spania. Avem pe Cățe în Spania, care e un jucător foarte bun, foarte bun, un pivot Murcia, foarte bun. Nu sau unde? La Malaga, la Murcia, la Unica. Nu, a urcat din parcă cu Murcia. Da. Și l-am văzut foarte bine, joacă foarte bine. Joacă. Este foarte muncitor, foarte puternic, e dedicat, e muncă sore cu moartea la
la nivelul ăla. Și altceva? Deci la prima ligă Spania e... Mai aveam nepotul care mai era prin Turcia. Nepotul s-a întors la voluntari, are probleme accidentări, cu probleme lombare, o mână excepțională, a jucat Euroligă, un jucător de mare talent, însă e la finalul carierei. Și mai avem niște puși. Naționala e construită de Tudor Costescu în jurul lui Cățe, dar cu români foarte, foarte tineri, talentați, încep să aibă minute, să joace din ce în ce mai mult și campionatul are această regulă cu tânărul de U21 în teren. Și ajută, sunt mulți care au început să joace bine. Am un exemplu acum, Diculescu la Craiova, joacă excepțional, un shooter stângaci pe la vreo 2 metri așa. Joacă, e la nivelul străinilor. De fapt asta vrem, să-i aducem la nivelul jucătorilor străini, pentru că avem american foarte bun, sârb foarte prea mulți străini. După părerea mea, nu. Nu? Nu. S-au plâns de asta mulți jucători români. Doamne, sunt prea mulți străini, să ne batem cu ei. Păi și noi ne băteam cu Dan Niculescu, cu Ermurache, cu Ivanov, cu Brănișteanu, să care prindem niște voi... minute. Da, pentru voi erau toți să străini. Păi tot ca valoare, nu? Că e vorba de valoare până la urmă. Corect. Valoarea te propulsează, nu altceva. Corect. Și încet, încet am reușit. Tu ai jucat alături de cei enumerați? Am jucat alături și împotriva. Am stat în cameră cu Sandu Vinereanu, am luat palmă de la Ermurache în vestiar la Dinamo, asta a fost primul meu antrenament, asta a fost prima experiență. Da? Da, venise Ermurache din Franța, era pe final de carieră, m-a făcut o fentă, n-am sărit, i-am pus capac, Vasile Popa zice fault, m-am ridicat mâna, da mă, bine, fault, o dată, da. A doua oară la fel capac, îmi dă fault, a treia oară am înjurat. Când am înjurat, direct palma mi-a venit de la Ermurache, m-am dus în vestiar cu bărbia în piept, așa, și așteptam să vină următorul. Continuare. Da, continuare. Am sărit la bătaie pe teren și ne-au despărțit. Iar ăstea, eu aveam 70 de kg. Stai puțin, ai sărit la bătaie cu Ermurache. Da, și am sărit la bătaie, m-au prins ăștia, m-au ținut cu echipierii, 19 ani. Și când am coborât, Ermurache, un cap mai mare ca mine și pătrat, eu 75 de kg la 1,90. O schilă, cum spuneam noi. Da. Și... a plecat Sandu la duș, acolo se fuma în duș, că așa era. Dar copiii încerca să nu... Așa era atunci. Ceea ce e bine, bun. Așa. Apropo de bullying, spun și de lecții de viață. Și am intrat, cum spuneam, cu bărbia în piept să văd de unde mi-o iau. Eu venim și dând Vitan, mai știam și cu bătăile, cu oameni pe stradă, cu așa. Și am pus umărul puțin mai sus, bărbia, să văd de unde vine, că știam că stă în stânga. Și zice, bravo bă, uscatule, așa să ai tupeu. Vreau să spun că sunt, mă număr printre cei mai buni prieteni ai lui Florentin din generația mea. Chiar acum vreo 3 săptămâni am adus de la Cluj o stică de palincă și o pereche de ghete de la Mircea Cristescu. La montaj. Păi e tratamentul anticovid, că știi că a fost în spital. Da. A fost cu mască pe față, Florentin, destul de rău, dar a scăpat cu bine. Și am rămas prieteni... nu pot să zic. Vorbim săptămânal la telefon. Mircea Cristescu, cu care am pus primele panouri LED la meciurile de basket în România. Da. Panouri LED. Da, la Cluj. Da. Mircea, care are un record senzațional. 24 de aruncări de 3 puncte. Guinness Book World of Records. Adică un fel de cării al nostru. Cred că trebuie să mai arunce cării vreo... Cred că are 12-13 cării într-un meci. Ăsta a dat 24. 24 de 3? Da, o mână fantastică. S-au prins ăștia la un meci că... Ia o tată numai. Deci un fel de Gicuță Hagi pe înțelesul pietrului de pe zemă. Și a zvârlit-o de... 24 ori 3, îți dă un 70. Dar și a mai dat un curs. A mai dat vreo două libere. Sau... Păi n-apucau să-l faulteze, că dacă arunci de 3, nu te vând. Ca să o regleze la un 75-80. Ceilalți au jucat. Au mai dat și ea, nu știu, vreo 15-17 puncte pe lângă el. Ca să ajungă la 100.